Salutare! Sunt Felicia Costa! Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vreau să vă servesc cu un desert minunat! Un tort cu banane și caramel! Ingredientele de care avem nevoie sunt următoarele. Pentru blat vom avea nevoie de 110 g de făină, 4 ouă, 100 de g de zahăr, 2 linguri de cacao, 40 de g de unt și 2 g de sare. Iar pentru caramel vom avea nevoie de 200 de g de zahăr, 30 de g de unt și de 3 banane bine coapte, ele fiind elementul cheie al acestei prăjituri. Fiind un tort răsturnat, vom răsturna și noi rețeta, începând cu ceea ce este de obicei finalul. Așadar, pasul întâi, vom felia bananele. Iar pasul 2, vom carameliza zahărul. După caramelizarea zahărului, îl vom turna în tava tapetată cu hârtie de copt, peste care vom așeza bananele. Pentru că primii 2 pași i-am finalizat, vom începe pasul al 3-lea, și anume blatul. Vom începe prin a mixa ouăle împreună cu zahărul și sarea până când acestea vor deveni cremoase. Compoziția noastră s-a deschis la culoare și ouăle noastre au devenit cremoase, vom continua să adăugăm cacaoa, amestecând cu mixerul la viteză foarte mică până aceasta se va încorpora. Iar acum vom continua să adăugăm făina, amestecând cu spatula.
avem toată făina încorporată, vom adăuga ultimul ingredient și anume untul topit. Amestecul obținut îl turnăm în tava în care avem deja bananele și caramelul. Introducem tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 30-40 de minute. Tortul nostru este gata. Îl vom lăsa să se răcorească pentru câteva minute. Acesta este tortul nostru cu banane și caramel. După cum ați văzut, nu este nimic complicat, se face foarte ușor și cu siguranță va fi apreciat de toți cei care îl vor gusta. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați să vă abonați, ne vedem data viitoare, pe curând!